Hai să-i facem o culoare albastră frumoasă. Înghețata noastră să fie albastră, prieteni. Doriți? Da. Acum vom amesteca. Salut! Cu voi sunt eu, Irăcica, și tatăl meu după cadru. Salut, prieteni! Și astăzi eu, împreună cu tatăl meu, vă vom arăta cum puteți prepara în condiții de casă o înghețată din Coca-Cola. Da, super! Pentru aceasta avem nevoie de frișcă. Wow! Arată ce de frumoasă este. Veți vedea frișcă. Hai să arăt mai aproape. Vedeți? Aici este desenat un tort. Ador frișca. Ador frișca. De Coca-Cola. Desigur, dacă din Coca-Cola o preparăm, Coca-Cola. Și din zahăr. Și puțin zahăr vom adăuga. Desigur de un vas. Da, de un vas unde vom pregăti și apoi ai și un pahar aici, da? Da, de unică folosință. De unică folosință. Aici noi vom, vedeți, scrie la mulți ani. Și aici noi vom, după aceasta vom turna înghețat aici. Da, primită. Și adăugăm frișcă, da? Hai, începe, da. Pune frișcă. Așa, bravo. O să curgă, da. Hai. Wow! Wow! Hai mai pune-le. Ajunge, că o să fie prea multe. Că noi trebuie să adăugăm și cola. Sau poți să mai pui un pic. Un pic încă să Hai mai pune un pic, da, mai adaugă un pic. Ca să se primească. Wow, ce frumoasă Așa. e. E deja se topește și cred că va fi foarte gustoasă. Va fi foarte gustoasă. Acum tu ce trebuie să adaugi? Puțin zahăr, O da? linguriță, da? Sau două? Poți să pui chiar și 2 lingurițe. Ca să fie, că înghețata este doar dulce. Da. Pune una, Wow! Se primește foarte frumos. 2. Eu cred că ajunge, că tot tare dulce nu trebuie. Da. Și frișca este destul de dulce. Și frișca este dulce, da. Și cola este dulce. Și Vedeți, acum? noi special am ales cola, 0 zahăr, care nu are zahăr deloc. Special am ales așa fel de Coca-Cola. Da, turnăm Coca-Cola? Da, adaugă Coca-Cola. Ce sunet! Așa, am deschis-o. Turnăm. Toarnă. Wow! Cred că ajunge. Ajunge? Și acum noi vom avea nevoie de ce? De blender, că cu lingura nu se putem mesteca foarte minuțios. Și de aceea eu acum îți pregătesc blenderul și îți dau și tu vei mesteca. Bine, Ok? da. Miroase a Coca-Cola. Miroase Coca-Cola. Da. Stai un pic să-ți dau o farfurie. Așa. Pune blenderul aici. Nu trebuia să-l scoți. Pune. Da. Dați să vedem ce s-a primit aici. E un bej deschis. E un bej deschis, dar mi se pare că este prea lichid. Și culoarea nu s-a primit chiar Închisă. cam închisă. Dacă prietenii noștri nu sunt împotrivă, hai să facem în felul următor. Hai să facem astăzi înghețata noastră să fie de culoare albastră. Tu vrei? Da, super! Tu vrei? Ar fi foarte super. Pentru aceasta, dar de ce avem nevoie? De colorant alimentar. Colorant alimentar albastru. Da. Acum înseamnă că vom adăuga puțin colorant Alimentar albastră. în înghețata noastră Și iarăși vom amesteca? și mai mestecăm o leacă. Hai! Adaugă puțin. Eu cred că încă puțin. Mai adaugă puțin pentru că el nu încurcă la sănătate acest colorant alimentar. Da. Hai să-i facem o culoare albastră frumoasă. Înghețata noastră să fie albastră, prieteni. Doriți? Da. Acum vom amesteca. Hai, Așa. mestecă, ține bine cana. 1, 2, 3. Hai! Wow!
Să mai adăugăm puțin? Să fie mai închis? Poți să mai adaugi puțin. Puțin mai adaugă. Ai adăugat? Da. Amestec. Wow, ce culoare frumoasă! Nu scoate! Așa. Hai, dă-l încoace, așa frumos. Opa, așa. Iată așa. Iată să arăt și eu mai aproape. Uitați-vă, prieteni, masa noastră, ce fel s-a primit. Este albastru. Este o culoare neobișnuită pentru înghețată, da? Da. Și acum ce trebuie să facem? Toată această masă o turnăm în pahar. Da. Cătare este înghețată, dar acela nu e înghețată, e suc înghețat. Hai adaugă toată masa noastră. Și spuma? Tot adaugă. Tot, absolut tot. Tot. Da, pune cu lingurița. Tot. Adaug tot. Ce este? Așa. Ia Ia. uitați-mă mai aproape. Uitați-vă înghețata noastră ce fel s-a primit. Acum, noi trimitem acest pahar, îl trimitem în congelator. Și după câtva timp, după ce ea va îngheța, Da. vom arăta ce s-a primit, da? Da, din înghețata noastră. Hai. Iată, prieteni, am scos înghețata noastră din congelator. Uitați-vă cum arată. Wow, e foarte frumoasă! Nu-i Da, așa? și frumoasă și neobișnuită. Da. Încă înghețată albastră eu nu am văzut. Miroase a Coca-Cola. Miroase Interesant. Coca-Cola? Da, interesant. Cum este la gust? Arde nerăbdare să aflu. Dar până a gusta, să spunem prietenilor, cam cât timp am așteptat noi? Undeva 20-30 de minute undeva. Da. Am așteptat, în congelator a fost până acum și într-adevăr s-a primit. A meritat acest timp. Trebuie să vedeți? Înghețată, albastră De culoare albastru. și miroase a Coca-Cola, da? Da. Să te uiți la ea, nu zici că e din Coca-Cola. Zici că e din fructe de pădure. Da, din ceva fructe de pădure, ce este albastru. Dar hai să vedem, gustă să vezi, în gust este gust de Coca-Cola. Se simte sau nu se simte? Acum vom vedea. Într-adevăr, se simte Coca-Cola și foarte tare. Este foarte delicioasă. Este gustoasă? Mhm. Așa înghețată aș Gustă. gusta și eu. Eu după aceasta o să gust. Păi ce avem noi acolo? Avem colă, zahăr Și frișcă. și frișcă. Da. A, și colorant. Da, alimentar. Colorantul Da, noi alimentar. brusc ne-am răzgândit ce am făcut din colă, din înghețată cu colă am făcut-o albastră. A rămas spuma de la frișcă. Dar și ea este foarte gustoasă. Uitați-vă, dar culoarea e imens de frumoasă. Da, într-adevăr, da, să arăt așa mai aproape, dacă se vede, se vede. Este albastru. Înghețată albastră. Cu siguranță cineva să vadă acest pahar și să nu știe ce este înăuntru. Nu mai zice că e din Coca-Cola. La ce ar părea? Eu, dacă să o văd la prima vedere, nu aș spune că acolo este înghețată. Nu zice că este un terci. Un terci, Da. terci înghețat. Da, terci înghețat. Sau un suc înghețat. Suc albastru. Dar în gust se simte Coca-Cola, da? Se simte și foarte mult. Merită timpul, da? Merită timpul și efortul depus. Da. Păi tu ce spui, tu ca expert principal de astăzi? Le sfătui prietenilor să facă și ei acasă, să încerce așa ceva sau nu? Da, vă sfătui, pentru că este foarte gustoasă și puteți face o surpriză prietenilor voștri sau părinților. Și foarte rapid se face și Da. se pregătește. Și nu trebuie multe produse. Doar Coca-Cola, frișcă și zahăr. Și zahăr, da, și desigur, Colorant alimentar. da, și un vas. Da. Noi avem un pahar de unică folosință La mulți din ani. hârtie, la mulți ani. Bine, Prieteni, dacă v-a plăcut și vouă cum am preparat această înghețată din Coca-Cola, puneți un like și scrieți-ne în comentarii. Abonați-vă la canalul nostru YouTube, Irăcica Info. Pa, pa!